Dragi albinuțe, sper că v-a plăcut povestea cu cele 3 căprițe și cele 3 mărimi diferite de căprițe și cum au încercat ele să traverseze podul peste râul sub care se ascundea trolul. Sper că v-a plăcut felul în care l-au păcălit și au scăpat de el. Iar acum vreau să ne jucăm un joc împreună. O să vorbim tot despre diferite mărimi, dar o să folosim și alte cuvinte care descriu diferite obiecte sau chiar persoane pe care le vedem în jurul nostru. Ia, hai să vedem despre ce e vorba. Așa că am aici o tăviță cu diferite obiecte și o să le analizăm puțin. Știți voi că am făcut noi asta des la Explorania, am analizat, am sortat diferite obiecte, le-am denumit, le-am împărțit. Așa o să facem și acum, o să ne uităm puțin să vedem cum le putem descrie. Și iau conul acesta și conul acesta și ce ziceți voi? Cum vi se par? Conul acesta este mic sau mare? Ce credeți? Mic, așa este. Un con mic și un con mare. Mărimea conurilor. Hai să ne mai uităm și la alte obiecte. Uite, eu să iau acum dinozaurul. Am un dinozaur și un dinozaur. Putem să spunem că e mic și mare, dacă la asta v-ați gândit, dar mai putem să spunem cumva. Uite, o să vă zic cuvântul înalt. Vedeți că ăsta e mai înalt. Merge în sus. Iar ăsta este scund. Așa e cuvântul înalt și scund. Un dinozaur scund și unul înalt. I-am aliniat și pe dinozauri aici. Trecem mai departe. Uite, am o castană și încă o castană. Sunt într-adevăr specii diferite, dacă ați observat. Și asta este comestibilă. Aceasta este necomestibilă, doar de ornament sau de pictat. Hai să vedem. Mică și mare. Sunteți de acord cu mine? Diferența nu e foarte mare între ele, dar aceasta este mică, aceasta este mare. Sper că sunteți de acord cu mine. Trecem mai departe. Uite, încă niște dinozauri. Un dinozaur. Ce părere aveți? Ce putem să spunem despre ei? Că sunt poate mici amândoi, nu prea mari, dar acesta este slab. Ia uitați-vă un pic la el, ce slăbuț e. Și gras. Sunteți de acord? Ați mai auzit cuvintele acestea? E slab sau subțirel, să zicem, dar ne referim la grosime sau grăsime. E slab și gras. Trecem mai departe. Mai am niște scoarță de copac. Este scoarță de pin. Am găsit-o la mare. Știți că v-am adus niște comori de la mare. Cam ce am putea să spunem despre scoarța asta? Ce ziceți voi? Eu zic așa, îngust și lat. E mai îngustă asta și e mai lată. Sunteți de acord cu mine? Ați auzit cuvintele astea? Da, după cât de îngust sau cât de lat e. După lățimea. Ne uităm, descriem lățimea acestor două obiecte. Trecem mai departe la un băț. Am încă un băț și încă un băț. La grosime ne vom uita. Ce ziceți? Cum le putem descrie? Subțire și gros. Vedeți că acesta este mai subțire, iar acesta este mai gros. Ne uităm la grosime. Aici am uitat la grăsime, cât de gras sau slab. Aici la grosime, cât de gros sau cât de subțire. Deci, subțire și gros. Dar mai am niște bețe aici, stați puțin. Ia să vedem cu astea ce facem, ce spunem despre ele că sunt. Ne uităm aici la lungime. Sunt și subțire, într-adevăr, și ne putem uita și la grosime, subțire și gros. Se vede diferența, așa-i? Așa-i că se vede? Dar ne putem uita și la lungime. Care este mai lung? Voi ce ziceți?
Cel din stânga sau cel din dreapta? Așa zic și eu, cel din dreapta e mai lung, iar cel din stânga e mai scurt. Scurt și lung. Dar uite, dacă ne uităm puțin, acesta și acesta se aseamănă puțin. Așa, aici avem bețele gros și subțire, lung, scurt și lung. Ne-am uitat la lungime. Dar stați puțin. Acest băț este subțire și acesta este gros. Dar dacă le comparăm noi pe acestea două, ce ziceți acum? Care e mai subțire și care e mai gros? Eu spun așa, acesta este subțire acum și acesta este mai gros. Înainte, acesta era bățul mai gros, dacă îl comparam cu cel de aici. Dar acum, când schimbăm comparația și schimbăm cele două obiecte pe care le comparăm, se schimbă lucrurile, el devine mai subțire decât cel din dreapta. Sunteți de acord cu mine? Eu sper că da. Și mai am, bineînțeles, niște dovleci de sezon, unul mic și unul mare. E adevărat? Sau putem să-i spunem scund și înalt, nu? Sunteți de acord cu mine? Dar mai am aici ceva. Am încă un dovleac. Unul foarte mare, mic, mare, foarte mare sau gigant, putem să-i spunem, sau enorm, cum vreți voi să-i spuneți. Gigantic sau imens, se mai poate spune. Sau putem să-i spunem, ca și la cele trei căprițe, mic, mijlociu și mare. Se potrivește și așa? Ce ziceți? Sunteți de acord cu mine? Posibil. Iar acum, dacă tot am zis denumirile în română, o să le spunem și în engleză. Știți voi că noi obișnuiam să facem asta, să facem lecții așa bilingve. Deci, căprița, dacă țineți minte, cea micuță era small, middle and big. Sau medium, mai putem să spunem. Small size, middle size, big size. Hai să ne uităm la lungime. Scurt și lung. Spuneți și voi cu mine. Short and long. Trecem mai departe la scoarța de pin. Îngust și lat. Thin and wide. Spuneți și voi. Thin and wide. Am trecut la dinozauri. Slab și gras. Thin and fat. Thin, spuneți și voi, and fat. Și gras. Avem și castanele, chestnuts, se spune la castane, edible chestnut, comestibilă, and non-edible, necomestibilă. Small and big. Se mai poate și spune little and big, or large, small and large. Sunt mai multe cuvinte să spunem la mare. Big sau large și același lucru, small or little și e același lucru. Amândouă cuvintele înseamnă același lucru. Avem și dinozaurii aceștia, short and tall. Adică, țineți minte, cum se numea, cum îi denumisem? După înălțime. Scund și înalt. Uite, înălțimea lor se vede clar, așa e? Short and tall. Scurt și înalt.